Semeni cu Mimi, nu știi cine-i Mimi, o distrugătoare de inimi. Semeni cu Mimi, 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 nu știi cine-i Mimi, o distrugătoare de inimi. Nu, n-are frică nici de mesa, nici de tas. Când începe Mimi să își miște basul, n-are frică nici de mesa, nici de tasul. Când începe Mimi să își miște basul, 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 basul. Să termină cu hazul cum își mișcă Mimi basul. Basul, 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 basul. S-a terminat cu hazul, în ce fel sună balansul. Stai așa că apare Mimi, iar turbează toți vecinii. E bombată, nu e mini, pasul când jatele mașinii. Pe tocuri de fiecare dată îi ține pe toți sub talpă. Mimi asta în ce fel arată, e exagerată. Nu, n-are frică nici de mesa, nici de tas. Când începe Mimi să își miște basul, n-are frică nici de mesa, nici de tasul. Când începe Mimi să își miște basul, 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 basul. Să termină cu hazul cum își mișcă Mimi basul. Basul, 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 basul. S-a terminat cu hazul, în ce fel sună balansul. Semeni cu Mimi.